de mulți ani să realizăm clădiri reprezentative în orașul nostru, care să-l pună într-o altă lumină a modernismului, că ne-am pregătit echipe de ingineri și de ofertanți, de tehnicieni care să facă față astfel de provocări. Dar cel mai important lucru dintre toate este că 90% dintre inginerii, din echipa de ingineri care au lucrat aici, este absolventa Facultății de Construcții din Facultatea, a secției de construcții din Facultatea de Mecanică din Craiova. Deci, domnule, domnilor profesori, indirect, este și opera dumneavoastră. Și v-am rugat să nu vă opriți aici. Noi suntem cei care producem buget, venituri la buget. Sarcina noastră este să producem cât mai mult, să fim în frunte, să avem randamente bune. Sarcina dumneavoastră este să ne dați instrumentele cu care să facem acest lucru. Cu cât veți fi mai buni, cu atât vom fi și noi mai buni. Mai mult de atât, e foarte important ce faceți, pentru că vă ocupați de tineri. Oricum am luat, acești tineri vor fi viitorul orașului și al țării noastre de mâine. Indiferent ce guverne vor fi, ei vor fi cei care vor munci și vor produce pensii pentru noi. Venitul la buget și de aici pensii pentru noi și pe buget pentru dezvoltarea școlilor. Deci trebuie să aveți mare grijă. Nu lăsați piciorul după accelerație. Țineți jos. Trebuie. Acum aveți, cred, și un laborator și săl de curs și cămine pentru studenți. Campusul ăsta e aproape întreg. Campus spectaculos. Sunt profesor care s-a ocupat de mulți ani și s-a făcut un, s-a dat un nume în școala asta care trebuie fructificat. Suntem bucuroși în special de laboratoarele care au devenit active. Avem nevoie să colaborăm cu instituția dumneavoastră, pentru că inovarea și cercetarea vor fi cele care vor face jocul pentru viitorul apropiat.